Inspectoratul Școlar Județean Mehedinți, în parteneriat cu Consiliul Județean Mehedinți, au demarat un proiect ecologic privind deșeurile, atât distrugerea lor, cât și transformarea acestora în materie primă sau stocarea într-un mod cât mai prietenos pentru mediul înconjurător. Astăzi s-a desfășurat și o consfătuire între profesori, specialiști și membri ai aparatului Consiliului Județean Mehedinți. Se va realiza promovarea compostării individuale în gospodării, în mediul rural. În acest scop, prin proiect s-au achiziționat deja 12.700 de compostoare individuale. Închiderea depozitelor urbane neconforme, e vorba de închiderea in situ a 3 depozite urbane neconforme prin sistem de izolare, ne referim la depozitele de la Strehaia, Baia de Aramur și Băjumare. Deci, pe scurt, ca să facem o recapitulare, în cadrul proiectului se vor achiziționa echipamente de colectare, e vorba de pubele și containere de diferite capacități, în jur de 22.000 de bucăți. Vehicule de transport, este vorba de autocamioane cu cârlic specializate pentru transportul acestor deșeuri. E vorba de 9 autocamioane cu cârlic și 15 prescontainere. Aceste autocamioane vor asigura transferul deșeurilor de la stațiile de transfer până la Centrul de Management Integrat al Deșeurilor de la Monovoță. În cadrul proiectului există 14 contracte de furnizare, servicii și execuție de lucrări. Din aceste 14 contracte, 13 deja au fost atribuite și semnate. Este vorba de utopia zero deșeuri. De ce zero deșeuri? Păi, este o situație foarte interesantă legată de managementul deșeurilor. Avem o problemă mare. Toată lumea știe că avem o problemă mare legată de gestionarea deșeurilor. Problematica gestionării deșeurilor este foarte grea. Avem cantități imense, trebuie să le gestionăm să nu ajungă în mediul înconjurător. Dacă ajunge pe rampele de deșeuri, să fie rampe conforme. Dar haideți să ne gândim altfel. Ce-ar fi decât să rezolvăm o problemă dacă n-am avea acea problemă? Societatea actuală, cum funcționăm noi acum, încercăm să căutăm soluții pentru gestionarea deșeurilor, să scăpăm de deșeuri, să băgăm cumva problema sub preș. Și care sunt soluțiile? Una cea mai potrivită este un sistem integrat de management a deșeurilor, care încă nu rezolvă problema, gestionează problema. O altă variantă care se propune, construcția de incineratoare. Mai nou se discută de incineratoare, de fapt rebotezate instalații de piroliză, care nu au niciun fel de emisie, care același lucru face. Bagă problema sub preș. Practic și acolo rezultă 20% cel puțin zgură, care conține tot felul de substanțe toxice. Cei de la ingineria mediului pot să ne țină un curs întreg ce conține cenușa acea, începând de la nanoparticule până la dioxine. Despre acest proiect și ce implicare ați avut dumneavoastră prin Inspectoratul Școlar? Este un proiect al Consiliului Județean Mehedinți, pe care noi îl felicităm. Inspectoratul Școlar Județean Mehedinți este partener în cadrul acestui proiect, în secțiunea Educație, Informare și Prevenirea colectărilor defectuoase. Consiliul Județean Mehedinți, după cum ați aflat, din 2013 a semnat și derulează contractul acesta de management integrat al deșeurilor solide. Este un proiect extraordinar de bun pentru județul Mehedinți. Noi venim în sprijinul dumnealor printr-o informare și o educare la nivelul elevilor, a copiilor, pentru că este foarte important ca cetățenii de la vârste mici să înțeleagă că este foarte eficient să se selecteze deșeurile într-un mod riguros, înțelegând din cadrul proiectului, din cadrul prezentării, că se pot reduce cu până la 90% deșeurile care urmează să fie depozitate.
De asemenea, ați fost implicați și urma să aibă loc astăzi și un concurs. Ce fel de acțiuni au fost organizate până acum în cadrul proiectului? Până acum, în cadrul proiectului, partenerii, adică Consiliul Județean Mehedinți prin vizual și Inspectoratul Școlar Județean Mehedinți, au dus o campanie de informare în unitățile școlare din județul Mehedinți. Peste 10 unități din mediul rural și din mediul urban au primit vizitele noastre pentru a fi informați în ceea ce privește selectarea deșeurilor și, de asemenea, s-a lansat un concurs care urmează să se finalizeze zilele acestea, un concurs cu premii. Echipa câștigătoare va avea ca și premiu câte o bicicletă de fiecare copil. Echipa este formată din 10 elevi care, din capace de peturi, urmează să facă un puzzle de dimensiuni mari, undeva la 3-4 metri pătrați. Câștigător va fi cel care va realiza atât o imagine artistică deosebită, dar și cel care va avea un număr cât mai mare de capace de peturi folosite.